Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Parkour. Level 1. E ușor. Ușor, da. What? Ce? Level 1. Ok. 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 Ah. Da. Da. Ah. Dar de ce? Nu, nu, nu. Nu, e prea. Dacă de înăuntru poate, da, e posibil, poate. No. Creative. Spawn point. Oh. Așa. Și acum dăm game mode survival. Oh. Așa. Dar de ce nu-ți iei damage? Nu-ți iei. Hai că nu e mult. Spawn point. Spawn point. Ok. Find the button. Oh, find the button. Mă, am făcut și find the button. Find the button. Cum vă spunea, find the button de să găsești un buton, dar uite-l. Ce? Level 2. Parcurs mai cam. Am făcut parcurs de la greu acum. Dar sper că am spam point. Dar să-mi dau eu spam point. Ok, ok. Da. Haideți să dai pe butonul ăla. Oh, shit. A crezut că te duceai undeva, dar de să dai pe buton. Dacă vrei să... Aici spam point. Aici chiar... Au! De ce trebuie să fac aici? Au! Find! Iar find the button! Iar find the button! Wow! Cât de greu a fost! Level 3. Iar parcurs. Și apoi să ne dea iar find the button. Vă spun. Shit. E greu asta. Oh, da, nu, hai să nu mai facem chestiile astea. Să trecem direct. Ok, ok. Ok. Stai. No!
Yes, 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 yes. Kill. No! No. Ja, unde să-mi dau? Ah! Nu! No. Okay. No! Haide! Spawn point. Yes. Da, nu. Ce? No. Dar mă lovesc de asta. Ce? Kill. Am dat kill. Haide. Noi ne dăm kill. No! Ok. Ultima șansă. Mă lovesc de scara asta și nu prea e bine. Ok, și... Vedeți? Deci mă lovesc de scară. Oh. No! Ok. Nu mai suport. Știi ceva? Nu mă interesează. Dar ce greu, ei! Vaile! Și uite, mă, au pus acum... Nici măcar nu-mi pasă. Eu îmi dau aici spawn point. Spawn point îmi dau aici. Spawn point. Și survivor. Așa. Da. Kill. Da. Da, deci. No. Nu mai suport. Da, de ce? Da. E prea greu. Level 4, am crezut că îmi dădea ea fai de bottom. Dar nu mi-am dădea. Acum ia parcur. Aici chiar spam. Păi! Dar de ce nu pune ceva lavă pe jos ca să mor? Să mai-mi dau kill. Uite, de să-mi dau de 1000 de ori kill.
Câte kilo? Uite câte kilo mi-am dat eu. De să pun ceva să mor, că... E prea greu. Spawn point. Ok. Oh. Dar, deci, nu știu de ce e făcut așa, ca să-l fac din nou. Știi? Când cazi de să-l faci din nou. Așa a făcut el. Așa a făcut el. O... Trebuie să spun și el ceva. Dacă cazi, bine să uși din nou. Ce era pe aproape. Bă, hai mă. Oh. Dar de ce? Că-am făcut? Și cum fac eu asta? Cum fac? Are mă sens, mă. Bă, stai ce? Bă, ia uite bă! Ce tare l-a făcut level 5, nu uite bă! Hai să dăm și noi spawn point. Sau hai, lasă. Oh my god. Bă. Vai, asta e mai greu. Nu pot mă să ajung. Acum pot. Da. Ușurel. Asta e mai greu. Și mai greu e. A făcut pe de-astea, pe... Aoleu, dar... da, și cum fac eu? Ok. Ok. Oricum pot să fac pe game mode că oricum nu-mi iau damage. Și... nu-mi iau damage. Oh my god, știi ceva? Mai degrabă îmi dau aici eu spawn point. Un spawn point. Spawn point. Vedeți ce vine spawn point-ul? Mă dau pe creativ ca să nu-mi dau de video. Kill. Uite, mă ridic eu. No! Ești hard. Da, și eu cum fac eu? Câte blocuri sunt? Imposibil. Și asta e imposibil. Asta e imposibil. Da. Level 7. Cu capete, s-o gândit, cu capete de dragon. What? Ok. Dar de ce sare caracterul meu
Uite, sare el singur, nu știu de ce. A, ba nu, e doar de la parcurs. Oh, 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 oh. Nu mai pot. Ok. Da. Yes, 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 ok. Yes! Spawn point. Ok. Ok. No! No! Hai mă! Îmi dau aici spawn point. Bă, știi ceva aici îmi fac în survival. Îmi fac survival că... Bă, dar de ce nu-mi iau damage? Oh, come on. Uite, nu-ți iei damage. Kill. Deci, iar l-am scris așa. Ok. No! Killed one. You died. Use mouse cursor or tab button to select element. Crafting. Use mouse cursor or tab button to select element. Da. Cred că am activat ceva și vorbește. At teleport 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 to minus 95.500000 minus 60.000000 minus 4.500000. Chat screen. Input message and press enter to send. Am activat ce... Ce găină? Chat screen. Killed 1 2 3. You died. Use mouse cursor or tab. Oh Chat shit! screen. Message to send. Message. Set spawn point to minus 93, minus 52, minus 90.0 in Da, Minecraft Overworld for 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Da, cred că o să face partea a doua. Nu știu, am păsat pe butoane și cred că m-a activat ceva. Da, și cred că cam tot a fost acest episod. Like și subscribe. O să fac partea a doua. Nu știu. Chat screen. Dar... Message to send. Da. Set spawn point to minus Pa. 88, minus 60. Game menu.